Dacă se la bine, auzeau favoriti. Ia, așa se la bine. O dacă oriu paramere. Și gapa da o. Dar mai au favoriti. Ia. Boa, cam ia soate și au favoriti. Ia, se la. Deci până acasă, bine aici. Am un joc de văzut. Mere ma că vor eu para. Am o miraha de botere se. Короче, на селума, ума. Wow, que ne a, c'est la vie, mais je crois que c'est la vie.